Mergem mai departe în competiția noastră și o invit alături de noi pe Ela Pietraru. Arată! What do you want from me? Why don't you run from me? What are you wondering? What do you know? Why aren't you scared of me? Why do you care for me? When we all fall asleep, where do we go? Come here. Say it, spit it out. What is it exactly? Your pain is the amount cleaning you out. Am I satisfactory? Today I'm thinking about the things that are deadly. The way I'm drinking you down, like I wanna drown, like I wanna end me. Step on the glass, staple your tongue. Bury a friend, try to wake up. Cannibal class, killing the sun. Bury a friend, I wanna end me. I wanna end me. What do you want from me? Why don't you run from me? What are you wondering? What do you know? Stai, Ela, stai, unde? Nu pleca. Ai fost un copil rău. Da? Na, na, na. Cut. Te-ai lovit? Mircea. Okay. Dar ce a făcut? Da, așa e. Nu s-a întâmplat nimic. Câteodată mai am probleme, știi, eu mai au. Vino cu aici, vino cu aici, vino cu aici. Eu te las cu ei, îți las ție microfonul. Inspiră, expiră. Hai încă o dată aplauze pentru Ela, să-i luăm emoțiile. Doamne, toată sala e pentru tine, cu tine, bravo! Bună seara! Bună! Câți ani ai? 16. Ai fost și anul trecut? Erați o trupă. Eram două fete. Două fete. Ceva, da. Ia că nu mă lasă chiar memoria. Bravo! Felicitări! Mi-a plăcut foarte tare prima parte, că ai îmbinat mișcări fluide cu mișcări sacadate și dă foarte bine, se simte cumva trecerea foarte bine și schimbări de ritm și tot.
Și acum a doua parte în care clar te-ai simțit mult mai bine, asta e zona ta și îmi place, mă uit. Ai acaparat toată sala și ai foarte multă încredere în tine. E foarte mișto. Și doar că, plec aceste dar, ai unele mișcări în care nu te duci până la capăt. Adică dacă duc mâna aici, o duc aici. Nu. Cumva, sunt puțin fușerite mișcările, poate că și din cauza melodiei, când aveai timp neapărat pentru mișcări, dar cumva poți să mai simplifici din coreografie ca să ai timp, cumva să nu te duci pe un timp pe mișcare, ci pe doi. Sau... Dar în rest, spectacol. Mulțumesc! Bravo! Felicitări, Ela! Mi-a Mulțumesc. Plăcut mult conceptul ăsta, ideea asta cu... Când ai ieșit și ai venit altfel, deși aș fi preferat ca să te mai joci puțin cu accesoriile, adică în afară de cromatic, în prima parte alb, în a doua parte negru, ceva mult mai evident. Nu știu, accesorii sau chiar haine, spune. Și schimbarea putea să fie chiar pe scenă. Adică atâta timp cât e justificată și umplută cu mișcare sau cu gând, poate să fie la vedere, adică nu trebuie să te duci neapărat. Înțeleg cumva că ai vrut să fie impactul mai mare, da, dar ai vândut-o puțin, adică ne așteptam da. Că o să fie o schimbare. Poate dacă dura mai puțin, să fie o surpriză, chiar să fie o surpriză pe bune. Și asta, nu știu, probabil a fost greu să te schimbi, să-ți dai la jos, să-ți pui altele. Să o faci mai simplă, cât mai simplă. Sunt lucruri care contează și te țin acolo, că... În pauza asta m-ai pierdut puțin, că am așteptat să se întâmple ceva și știam că o să se întâmple ceva diferit, altfel. Am înțeles. Atât am eu. Felicitări! Mulțumesc! Salut! Bună seara! Felicitări! Mulțumesc! Mie mi-a plăcut mai mult prima parte. A doua, nu știu, nici, adică pur și simplu nu e stilul meu, nu îmi dau seama, nu înțeleg foarte bine. Cred că ar trebui să fii mai atentă la timpul tare din toate momentele în care dansezi. Și felicitări, ai foarte mulți susținători. Felicitări! Mulțumesc! Bravo! Mă bucur foarte mult că mi-ai adus aminte. Pean cu coadă, să fim un pean cu coadă aici. Jos mapa. Jos mapa. Mi-a adus aminte de perioada pe care am petrecut eu la dansuri. Eu am făcut dansuri la Mike 6 ani de zile. Și mi-a adus aminte de perioada aia, care a fost o perioadă frumoasă. Și mi-a plăcut că ai ales să faci chiar diferite, dar ai abordat două stiluri cumva din aceea zonă, dar ușor diferite de dans. Da, la fel ca... Cerai atitudine. Ia, uite, da, atitudine. Da, atitudine. Atitudine foarte... Atitudine și stil. Bravo și pentru atitudine. Și eu aș fi vrut cumva să faci trecerea pe scenă, pentru că vorba lor ai vândut. Dar nu e vorba despre ce am vrut eu. Și mi-a plăcut că ai continuat efectiv dansul după ce s-a întâmplat momentelul, ca și când nu s-ar fi întâmplat nimic, ceea ce e... Eu m-aș fi înroșit la față, aș fi uitat ce fac, aș fi ieșit de pe scenă plângând. Felicitări încă o dată, bravo! Mulțumesc! Bă, de faci ravaci de la a doua seară. Zic, faci ravaci de la a doua seară, gata. Vlăduț, dezlipește-ți mizeria după spate, că deja mă apucă nervii. Vai, ai pe spatele scaunului ceva. Dezlipește-o, mă, dă și tu când vrei, dezlipește, că nu... Da, am încercat eu, știi? Trebuia... Dacă tot avem sunet în seara asta, trebuia să fie ceva care să nu funcționeze. Cucu! Da! Mulțumesc! Hai, Denis, nota pentru Ela. 9! Vlăduț cel negru de drăguț în seara asta. Ia! 10! Și mădă... Hai că nu e singurică, avem 5 jurați. 9 și mădă. Ela, mulțumim, ne vedem în partea a doua. Noi mergem mai departe în concursul care primește visul unei generații și
No, dă-mi și mie ecranul, Dragoș. Da, nu, eu mi-am făcut temele, eu știu cine intră, dar să mă asigur, știam, măi. Dar îmi place să vadă și grafica Cristinei, că n-am muncit degeaba la ea, adică mi se pare mișto să fie afișată. Exact, da, i-am dat bani, normal. Ela Pietraru, uite, scena este a ta, doar ascultă muzica, baftă, arată! Partea de improvizație, Vlăduț cel Negru de Drăguț, este și puțin duruț. 8 Denis, bă, voi v-ați vorbit. Ela, mulțumim din suflet.